Abdominoplastia înseamnă scoaterea țesutului lax, piele și grăsime care este în exces de la nivelul abdomenului. Uneori se face și o tonifiere a musculaturii abdominale dacă este nevoie, și anume pe mușchii abdominali se pun niște suturi, niște cusături care vor întări peretele abdominal, astfel încât talia să devină mai vizibilă și să existe o fermitate crescută la nivelul abdomenului. Există contraindicații după operație? În sensul că are voie la plajă, are voie la plajă ca orice altă cicatrice din orice altă zonă a corpului, și această cicatrice trebuie protejată de expunerea la soare timp de 6 luni. Pentru că ce se întâmplă dacă o expunere la soare? Se va înnegri, va căpăta o hiperpigmentare care poate să dureze foarte mult și care poate să fie extrem de deranjantă. Dacă avem răbdare și nu expunem această cicatrice 6 luni, un an de zile la soare, atunci ea se va vindeca, se va albi, după care putem să stăm cu ea la soare fără nicio problemă.